Încălțăminte uzată, produse alimentare, dar și un motor auto de contrabandă au fost depistate de către oamenii legii în apropiere de frontiera Sculeni și Vulcănești pe 31 ianuarie. În primul caz, polițiștii de frontieră au descoperit peste 800 de perechi de încălțăminte uzată și un motor auto într-un microbuz Marfar, care staționa în apropiere de punctul de trecere Sculeni. Șoferul ar fi abandonat microbuzul, însă la scurt timp acesta a fost identificat și reținut. În cadrul audierilor, bărbatul le-ar fi declarat oamenilor legii că nu deține niciun act de proveniență pentru aceste bunuri. Un alt caz a avut loc în punctul de trecere Vulcănești. Aici, polițiștii de frontieră au depistat în automobilul unui bărbat un lot de produse alimentare și detergenți pentru care șoferul de asemenea nu a putut prezenta niciun act. În ambele cazuri, atât bunurile cât și vehiculele în care acestea erau transportate au fost ridicate, iar oamenii legii continuă investigarea cazurilor.